Am și eu câteva mileiici de coduri pentru GC Nexon și așa că am zis că dacă tot le am, să le și deschid, să le și filmez. Am avut mai multe, dar nu mi-am dat seama că aș putea să și filmez un decoder opening ca să îl pun pe YouTube. Adică am avut 27 de... Am avut 30 de decodoare. Și din 30 mi-am luat 3. Că le-am dat așa unul după altul. Hai să vedem ce ne pică. Și după aia vă arăt și inventarul meu și chestiile pe aici. Un SLB7. Ok. Un bun ăsta. Și un spray pentru lumea de decodare. Nu vreau să cumpăr decodare. Așa, hai să ne uităm la craft. Aici ne arată ce să craftăm. Mici mile. Chestii. Mai info. N-am ne-ai fost și hammerul ăsta. Care sunt super tari. Hai să mergem la aur. Am, uite, asta e tot ce am. Al. Print. Asta sunt skinerile. Cuțiturile, de physical kit-ul, bombele, bombe noi, arme, niște chestii pentru zombie mod. Chiar mai multe, niște echipuri, bombe experturi, achievement ce chestii. Am un cadou de level 3. O chestie cu 30 HP, nu știu ce mai nu știu chestii. Cred că în joc. Niște chestii pe aici, pe care pot crafta. Durabilitate de 24-30 de zile. Dar din păcate nu mai am blueprint. Este să văd dacă pot să fac cu astea. Crafting item can be used the crafting page. Would you like go to the crafting page? Ok. Asta mai din normă. Stai așa. Enchanted web. Să duceam aici. Enchantat. De asta e super tare. Asta e că asta e de reparație, n-are rost. Astea seturile mele, pe setul 1 îmi ține în 4. A1 cu digălu cu o katana care nu mai am. Să schimb cu un katana. Acesta este o pica în Rusia cu un cuțit care e un rău care este un joc de hammer și pe set 3 țin sniper-ul și pe care e un rău asta nu știu cum e să se aleagă ceva de aici. Congratulations, you took this from the moment of the first birthday. I'm going to go to the next one. Pentru că am avut probleme cu PC-ul, dar nu am avut neapărat probleme. Am reparat un cuțit, n-a fost o mare problemă. Asta era că nu prea am avut probleme cu Steam-ul. Pentru că am încercat să bag crack-ul Steam-ul și mi-am bulit Steam-ul original, care nu mai pornea deloc. Și crack-ul Steam-ul nu mergea instalat, adică l-am instalat la ton, mai am niște fișiere care erau de la crack-ul Steam și de băgat pe Steam-ul normal. Și am reinstalat chestii și n-am mers, la urmă, după ce mi-a reparat cu adorul, toate este înțeles, nu știu,
pentru că așa mi l-am preparat și acum merge și bine și mă joc. Cam atât am fost acest episod, dacă v-a plăcut, lăsați foarte mult un like, pentru că mă ajută foarte mult. Dacă n-ai făcut-o, dă și un subscribe. În caz că vreți să mai vezi alte episoade sau să încep serii noi, lasă jos în comentarii și în caz că ai tu chef, dă și pe Facebook, pentru că mă ajută.